luni așa, Da. avem lună plină, Mercur în Taur, acolo unde e și Soarele, și în quadratură cu Pluton, și luna asta din Scorpion scoate toate la suprafață. Hai să vedem. Hai. Bună dimineața! Cod QR, descanat cu telefonul mobil, ca să vedem pe site ce se întâmplă la horoscop. E lună plină cu de toate. Taur, o să vi se facă probabil o ofertă de lucru și dacă nu sunteți prinși până peste cap cu alte proiecte, o să vă luați un astfel de angajament ca să vă suplimentați veniturile. Gemeni, se poate să vi se dea ceva nou de lucru la serviciu și să vă placă, să vă aducă și bani și să urmeze și o ascensiune socială în curând. Rac, sunt câteva chestiuni legate de familie pe care o să le rezolvați din mers și toată lumea o să fie mulțumită că au tot avut răbdare ai voștri să vă faceți timp pentru toate cele. Leu, o invitație la un eveniment care poate deveni rampa voastră de lansare și o să faceți impresie bună pe scena socială, să aveți încredere. Fecioara, se poate să aveți o întrunire cu grupul, cu o activitate în care fiecare vine cu ceva nou ca să vă impuneți pe o piață mai pretențioasă. Balanța, ori să vă intre niște bani, că ați munci pentru ei cândva și o să vă programați poate un concediu să mai și respirați un pic. Scorpion, vin solicitări din toate direcțiile și o să vă gestionați energia să vă ajungă pentru activitățile programate în decursul zilei. Săgetător, o să vă înțelegeți parcă mult mai bine cu șefii, o să se găsească sponsorizare pentru proiectele voastre și succesul nu o să întârzie, o să vedeți. Capricorn, e un grup care vrea să vă cointereseze la o lucrare și nu o să găsiți niciun motiv să nu acceptați, așa că o să vă alegeți cu ceva bun, un succes. Vărsător, se poate să dați de o ofertă de vacanță, poate fi un city break și să vi se pară atrăgător prețul și poate îi faceți o surpriză partenerului de cuplu. Pești, o veste bună de la cineva aflat departe și care vă invită să-i faceți o vizită în străinătate sau prin țară, acolo unde se află, și o să fie un concediu pentru voi. Berbec, se anunță bani, poate din mai multe surse și o să aveți de cheltuială, faceți și o rezervare să plecați la sfârșit de săptămână pe undeva, la mare, la munte. E lună plină ochi cu de toate. Andreea? Mihai? Neti, mulțumim! Da, mersi, să rămână. Thunderbolts, peliculă în care joacă și actorul român Sebastian Stan și a apăsat coroana de rege al box office-ului american. Thought you were gonna be some great savior? You can't even save yourself. We can't do this. No one here is a hero. Filmul care îi aduce la oaltă pe faimoșii răufăcători din universul Marvel a avut cele mai mari încasări de 33 de milioane de dolari în weekendul care s-a încheiat. Este a doua săptămână în care pelicula se clasează pe primul loc la biletele vândute. Locul al doilea e ocupat de Sinners, lungmetrajul lui Ryan Coogler, care a strâns la case 21 de milioane de dolari. Florin. Descurcat. Da. Florin.